Lexus. Eroare pe cilindru 6. Cum montez? Asta de aici, ultima. Scos bobina. Scoatem cauciucul ăsta de pe ea. Uite aici, fisurat. Asta este rateu. Dar nu se vede dacă nu dai jos ăla. Motorul pornit acum. Misfire. Nu mai are pe niciuna. Zero pe toți. Aha, a apărut acum unul. Pe cilindru 1 acum. Deci probabil să mai fie o bujie. O bobină, nu o bujie. Verificăm și pe aia. Dar merge motorul mult mai bine, mergea rău de tot mai devreme.